Goedemorgen. Un pic deja afară. Deci ăsta este drumul de la Petroșani la Vulcan. Da. Necurățat, nimic. Și am lanț de iarnă pe... Nu avem lanț de iarnă și sinucigași în față. Robin, ai grijă. Oameni care vor să se sinucidă. Zile să se dea la o parte. Zile, Robin. Oamenii sar. Oh, sar că... Stai că Ăștia nu stau bine. Nu Robin. Da, da. Nu poți mâinile în cap, că crezi că îi lovești. Nu mă opresc. Ai grijă. Am zis, un belgean nu se oprește. Un belgean nu se oprește. Ok. Așa, mai avem un pic să ajungem la părinții mei. Sper să fie curățată parcarea la Profi. Și... nu este curățată. Baba vrea să treacă strada. N-are timp. N-are timp. N-are prioritate. N-are prioritate, baba. Parcarea la Profi este necurățată. Wow! Deci unde o curățăm? Parcăm unde putem. Sinucigașii sunt peste tot. Deci nu-i piscina. Pe scaun, mami, și sas. Hai! Dar nu-ți cât mai spre mine. Dar acolo nu este nimic sub săpadă. Nu e. Iarbă. E iarbă, da, iarbă. Cât mai spre mine, bine? Și cum o să sară? Cu burta sau cu spate? Asta nu știm. Cum o să Cu capul? Dar îți dă cu capul. Eu zic că e mai bine că dacă vii cu picioarele, e mai tare decât cu... Lasă pe burtă, ia uite. Pe burta, da. Hai, filmează. Pune Da, capul așa la că cap. mi-e un pic... Și capul așa, dar eu sunt sus, ca să nu te lovești la... Mami, mă las și în pace. Haide! Gata. Robin! Da, Fii atent aici, săritură. suntem gata. Aoleu! Vai! Ai rupt? Și acum! Ai rupt gâtul. Rămâne, uite aici, Cristian. Filmează. De unde ai dat capul? Pace dacă vrei să-ți dau drumul. Dar de unde ai capul? E zăpadă! Deci dacă nu facem pace, nu-ți dau drumul. Pace! O zis pace, fii atent, nu iau...